Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi vorbim despre cum ne spune Biden că se consultă doar cu el în legătură cu candidatura la președinție, despre analiza Institutului pentru Studiul Războiului privind cererile Ucrainei și Rusiei ale planului de pace și despre de ce nu este ridicată interdicția americană asupra rachetelor ATACMS de a lovi adânc în Rusia. Șeful Casei Albe, într-un interviu pentru NBC News, a precizat încă o dată că nu va înceta să participe la alegerile din 2024. Biden, în vârstă de 81 de ani, a numit comentariile despre vârsta sa corecte, dar a remarcat că este cu doar 3 ani mai în vârstă decât rivalul său, Donald Trump. Și în al doilea rând, acuitatea mea mentală este al naibii de bună, am făcut mai mult în acești 3 ani jumate decât orice președinte într-un timp lung. Așa că sunt gata să fiu judecat pentru asta, a spus Biden. Potrivit acestuia, alegătorii democrați l-au ales ca candidat în timpul primarelor. Îi voi asculta, a adăugat Biden. Când a fost întrebat de gazdă pe cine consultă când vine vorba de chestiuni precum aderarea sau părăsirea cursei, Biden a răspuns: cu mine o fac de mult timp. Da, mă îndoiesc că domnul președinte este în cea mai bună formă, cu toate gafele pe care le-a făcut, dar, din păcate, așa cum este acum, este prea târziu pentru a schimba candidatul, mai ales după tot ceea ce s-a întâmplat cu Donald Trump, devenit între timp un erou național, un martir al libertății pe care, nu-i așa, îl ocolesc gloanțele și îl protejează Dumnezeu. Analiștii Institutului pentru Studiul Războiului indică faptul că cererile Ucrainei privind planul de pace sunt justificate, în timp ce cererile Rusiei sunt o încălcare a dreptului internațional. Raportul notează că Ucraina continuă să-și demonstreze disponibilitatea de a negocia cu Rusia în propriile sale condiții și că cererile Ucrainei pentru o reglementare pașnică sunt în conformitate cu dreptul internațional, spre deosebire de reticența Rusiei de a se angaja în negocieri care nu se termină cu nimic altceva decât o cerere pentru capitularea totală a Ucrainei. Vă dau linkul în comentarii unde puteți lectura întregul articol. Ziua 874 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei în dimineața zilei de 16 iulie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei pe scară largă asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la aproximativ 561.400 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1110 militari, 13 tancuri, 36 de vehicule blindate de luptă și 44 de sisteme de artilerie. Purtător de cuvânt al Pentagonului, generalul major Patrick Ryder, a declarat într-un interviu pentru Vocea Americii că Statele Unite încă se tem de răspândirea războiului dincolo de granițele Ucrainei, motiv pentru care nu anulează interzicerea folosirii cu rachetelor cu rază lungă de acțiune, adică rachetele ATACMS pe teritoriul Rusiei. Ryder și-a amintit că SUA a autorizat recent utilizarea muniției americane peste graniță pentru focuri de retaliere și lovituri defensive, dar, a subliniat el, politica Washingtonului cu privire la loviturile pe rază lungă nu s-a schimbat. Cred că este important să înțelegem aici că nu vrem să vedem consecințe nedorite, o escaladare care poate transforma acest conflict într-unul mai larg care va depăși granițele Ucrainei. Cred că acest lucru este un lucru pe care trebuie să-l acceptăm cu toții, a spus Ryder. El a subliniat că este necesar să se analizeze consecințele secundare și terțiare din punctul de vedere al potențialei escalade dacă țintele din interiorul Rusiei sunt atinse, ceea ce nu va avea neapărat un impact strategic. Totodată, el a asigurat că SUA nu subestimează niciodată amenințarea pe care Rusia o reprezintă pentru Ucraina, așa că va continua să lucreze cu Kievul pentru ca armata ucraineană să aibă tot ceea ce îi trebuie pentru a-și proteja teritoriul și poporul suveran.
După cum știți, președintele Joe Biden, după ce a acordat Ucrainei permisiunea limitată de a folosi arme americane pentru lovituri pe teritoriul Rusiei, și-a exprimat opoziția față de potențialele lovituri ale armelor americane în adâncurile teritoriului rusesc. În același timp, Kievul vrea să cadă de acord cu privire la extinderea domeniului de aplicare a acestui permis, iar secretarul general al NATO, Jens Stoltenberg, a subliniat că Ucraina ar trebui să aibă dreptul de a lovi pe teritoriul Rusiei, inclusiv la distanțe lungi, deoarece acest lucru este prevăzut de dreptul la autoapărare. Numai că americanii o ard așa, dând apă la moară propagandiștilor care speculează situația spunând că America nu vrea să termine războiul din Ucraina, pentru că trăiește bine de pe urma acestui război din vânzarea de arme. Ei bine, ce contraargument le putem da noi ăstora după toate atacurile teroriste ale Rusiei împotriva Ucrainei, văzând cum o tot lălăie Biden și administrația lui? Ce contraargumente valide putem noi să le dăm propagandiștilor Kremlinului? În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.